Băi, Vasilescu, mă întorc la dumneavoastră. Aș vrea să știu și opinia domnului Coșa despre declarația de azi a lui Marcel Ciolacu. Energia a fost vândută dinainte, spune Marcel Ciolacu, unul dintre cei doi lideri importanți ai partidelor de guvernământ din România, în condițiile în care, repet, plătim unul dintre cele mai mari prețuri la energie din Uniunea Europeană. Domnule Coșa. Săruna, cu date, bună ziua. Ce să spun? Aud în fiecare zi niște lucruri care mă fac să mă gândesc cu groază ce o să mai aud a doua zi sau a treia zi. Declarația domnului Ciolacu mi se pare o enormitate, pur și simplu dacă ea se verifică. Cum adică un guvern al României a sabotat propria economie, a adus prejudicii proprii populații? Cineva care vinde energia, după ce a stocat, bineînțeles că așa a fost atunci, vinde energia la un preț, ca apoi să cumpere la un preț de 3 sau 4 ori mai mare, bineînțeles, din banii statului, mie mi se pare că e un act de supunere a economiei naționale. Nu mai discutăm aici de greșeli politice, de fel de elemente care țin de o, să spunem, fel de eminență a politicii economice. Nu, este o chestiune foarte simplă. Vinzi ieftin și cumperi scump, îmi dau una cui? Îmi dau una propriu țări. Deci dacă lucrul ăsta se verifică, dacă domnul Ciolacu spune lucruri care sunt adevărate și nu mă îndoiesc că sunt, pentru că este în vârful puterii domnul Ciolacu, ca președinte al unui partid care este în coaliție, tocmai. Atunci sunt... Adică are o mare responsabilitate, nu e vorba doar despre declarația politică a unui lider de opoziție. Exact. E o declarație făcută pe holurile parlamentului. E o declarație politică pe care domnul Ciolacu, în calitate de lider al partidului cel mai mare din România, o face cu un anumit scop. Iar scopul este să aducă în discuție o problemă pe care societatea a început să o discute chiar în afara caticului de analiști, și anume acest grad foarte mare de îndatorare pe care România îl are, a ridicat întrebarea la nivelul opiniei publice ce s-a întâmplat cu banii pe care i-am împrumutat. Deci apare încă o problemă care ar trebui să fie rezolvată cumva, și anume o mai mare transparență în legătură cu banii acestui popor, pe care până la urmă cineva îi folosește în dauna acestui popor. Deci dacă lucrurile sunt adevărate, suntem într-o situație în care nu mai e nevoie nici de război, nici de ne distrugem singuri cu proprii noștri lideri. Păi tocmai asta e problema. O să, aș vrea să o aud și pe Lidia Moise, dar... Numai o secundă, vă rog, domnule profesor, vă rog. Expozeul domnului Vasilescu, pe care îl salut și știe domnia sa cât îl apreciez, ar trebui să mai fie completat cu încă ceva, și anume că până în momentul de față, crizele energetice au fost mai multe determinate de decizii politice sau geopolitice, mai mult decât lipsa resurselor. Deci trebuie să ne punem și o altă întrebare. Care este până la urmă modelul pe care această amănire trebuie să pună în aplicare pentru a elimina aceste decizii care câteodată încalcă toate regulile economiei și ale raporturilor dintre resurse și necesități?